Yeah, I had a lot on my mind lately. It's funny how when you start winning, everybody starts acting weird. I guess it's time for another one of these. From zero to hero, no shortcuts. Check. Check. Se simte de parcă singur, dar sub tonul pierdut. Am ridicat un munte din ce alții n-au crezut. Iau o gură de venin să văd care mai tare. Inima mi-e rece, n-am nevoie de soare. Alegi o viață după faimă, dar ești doar un pion. Și tot te simți un nimeni, dormi cu frica sub plafon. Cum să crezi în visul lor când e totul un teatru? Când țara asta devine de la colț unul din patru. N-ai niciun plan pe care să te scoată din noroi. Banii se fac cu sânge, nu cu vorbe de bătăi. Ei, prietenii sunt frați doar când e masă plină. Să-i vezi cum se evaporă când vine vreo vină. Nu mai e onoare, sunt doar foști băieți de treabă care s-au vândut pe nimic. Cu o armată de zăpadă, că voi face zei din niște clovni cu datorii. Și ridicați balade pe spatele unor copii. E penal cum vă luptați cu ce nu vă aparține. Și ștergeți cu buretele ce-ați făcut ieri pentru bine. Nu v-ați săturat să mințiți că sunteți toți pe val, când adevărul vostru e un eșec total. Îi zice profit și produc mai mult decât pot. Sincer să fiu, gustul e amar pentru voi toți. Vă e silă când mă vedeți, zici că am o travă. Un dușman se ascunde, eu dau drumul la lavă. Unul ca mine s-a născut să dărâme ziduri pentru recorduri mari, nu pentru mici riduri. Vă traumatizez cu fapte, dar rămân detașat. Unde vrea mintea mea, într-un zbor neîncetat. Și niciun label n-are bani de coloana mea. Nici o casă de discuri n-o să facă vreo stea. Cel puțin una care arde așa de tare. Mi-ai dat contractul, eu l-am pus sub picioare. Număr reușitele de plictiseală, să-mi amintesc că n-o să mai permit nimănui să mă oprească din ce crezi. Numai să mă uit în oglindă și să zic că am ieșit din cercul ăla vicios, sărac și obosit. Vrei să fiți gangsteri, vrei să fiți reși băneți, atunci învățați să stați drepți când viața vă dă un set. Trebuie să munciți mai mult decât postați pe story, în speranța că poate vă crede cineva, infractorii. Umblu singur pe stradă, n-am nevoie de pază. Singur pe barba mea, mintea mereu e în fază. N-am nevoie de reclame plătite prin ziare. Sunt ăla care a început fără nicio finanțare. Mă piși pe designerul vostru luat cu împrumut. A spus o siglă pe voi și credeți că ați crescut. De parcă nu se vede că ești gol pe interior. De parcă nu știm că ești doar un simplu actor. Trebuie să vezi diferența dintre unul care a tras și unul care doar a stat și a întors din ars. Poate ai like-uri, dar n-ai gram de demnitate. Nu ești capabil de nimic, chiar și cu libertate. Dacă te iei de mine, trebuie să știi că nu taci. Dau pe beat-urile astea până vă bag în sat. Și sunt genul căruia nu-i pasă de aplauze. Din punctul ăsta vă ignor fără nicio pauză. Am 1000 de moduri să vă demonstrez că pot, și 1000 de motive să mă bucur de tot. Respect lui tata, lui mama, celor care au crezut ceva pentru ai mei, pentru tot ce am pierdut. Bag picioarele în bârfer, bag mintea în afaceri. Vă dați mari cunoscători, dar sunteți doar prefaceri. Unii sunt artiști, de alții doar caut atenție. Vreau să aud ceva real, nu doar o invenție. No shortcuts, no handouts, just the truth on a mic. I said what I said, handle it.